considerăm că Partidul Național Liberal are cea mai competentă echipă, datorită faptului că marea majoritate a celor care compun lista Consiliului Județean fac parte din structurile administrației publice locale. Sunt persoane care în decursul timpului au avut foarte multe proiecte care au fost realizate, iar partea din oferta care noi reprezentăm, cu siguranță, va fi materializată în mandatul 2016-2020, iar o parte dintre obiectivele noastre sunt atât pe partea de infrastructură de transport, unde o serie de drumuri din județul Brașov, unele dintre ele sunt prinse pe PNDL, celelalte pe Programul Operațional Regional, iar altele vor fi finanțate de la bugetul Consiliului Județean. De asemenea, aeroportul, care este un proiect de care se vorbește de foarte multă vreme, cu siguranță că noi suntem cei care avem expertiza pentru a realiza acest obiectiv și o vom face în momentul în care vom câștiga aceste alegeri. De asemenea, vom face diligență pentru ca autostrada Comarii Brașov să fie un proiect materializat cât mai repede, fiindcă este o zonă extrem de tranzitată, este practic cea mai aglomerată zonă din punct de vedere turistic pe care o are România la ora actuală, iar noi știm cu toții ceea ce se întâmplă în perioada de weekend. De asemenea, avem proiecte atât pe partea de sănătate, cât și pe partea de învățământ, cât și pe partea culturală, în așa fel încât lucrurile frumoase care le-am făcut în alte zone ale administrației publice să fie materializate cât se poate de repede și la nivelul județului Brașov.